Astăzi suntem alături de David. Salut! Și astăzi Încercăm să câștigăm turneul. Bă, dar de ce a intrat David ăsta, David? Că jucăm la turneu, n-avem cum să jucăm în 3. bagă gomane. Dă-i kick lui Olaf David, pentru că n-avem Ia în cum să jucăm. YouTube, lasă. Bagă gomane. Hai să jucăm un Battle Royale. Alo, mă auzi? Eu fac videoclip acum, zici tu salut. Salut! Zici tu salut. Salut, dar de fapt ești Baros. Salut, salut, salut. Cine e copilul acesta? E un YouTuber care are 300 de abonați, 300 și ceva. Mamă, eu am 50 parcă. Da, vreau să mă joc la turneu și nu puțin. Da, de ce ai intrat fără să cer voie? Lăsa bine la... Hop, și bagă turneul. Că de ce? Că ce? Nu bagi turneul? Am băgat. A, e bine atunci, dacă l-ai băgat. Hai, dă-i ready, deci faci și click. Salut a tuturor, eu sunt Sabin și m-am jucat acum cu David Oprea. Azi o să vă învăț cum să-l bătesc pe David Oprea. Deci mai întâi trebuie să-i dai un preț. Cu preț. Na. Încă un preț. Miranda Gramba. Avem nevoie numai 10 și trebuie să câștigăm turneul ăsta. Frate. Ne trebuie să câștigăm. Unde vrei să mergem? Ce? Ce zis? Nu Unde te-am vrei să auzit. mergi? I-am 4 urmăritori, boss. Pe YouTube. Pe YouTube, da. I-am 120. Mă știi pe mine? Dar nu te știu, bro. Cum? Adică mă ajut și pe mine să fac mai mult? Băi, eu sunt Godzilla care a ieșit și are niște tălpi de 200 de metri. Adică are Adidas de 100. Bă, dar tu acum faci videoclip? Da. Ah, ok. Să mă
Era să le zic eu ceva. Dar nu mai am zis că e interzis. Um, cum ai murit? Pentru că n-aveam arme. Eu zic să ieși din meci de acum. Mă, e turnament, cum să ies în meci? Păi da, frate, dar nu că ai cum să vii la mine. Am cum. Cum? Că e fix în zona aia. Ce are? Fix în zona, fix în zona, fix în zona. Și o să plâng eu dacă intri în zonă. Am bandaje. Bisca Barça, Bisca Barça, Bisca Barça, Bisca Barça, Bisca Barça. Au! Au! Bisca Barça-ul tău! Me costă si, nu meni. Si. Da, șata. Da, e povestea mea șată. A scris o gână. Și după ea am făcut caca. Da. E povestea mea șată. Am țăcat da, e povestea mea șată. Am țăcat. Buină, golovo, buină, golovo. Big Ma. Buină, golovo, buină, golovo. Nu, ești bătut în cap. La turneul ăsta. Alo. Yo, I do the video. Yo, Josh, de păcate nu am